Sunt băsăvul satului, măi, și ca mine altul nu-i, măi, bea într-una la berică, măi, și mă doare la burtică, da, măi, am băut 5-6 chile, măi, vreo 4-5 șenile mi-au intrat în partea dorsală, măi, ia uzi, și-ai de una, și-ai de... Țigările noastre toate, da, răi, uite, dansul bețivului acum, da, răi, cea mai tare provocare de la Daniela în clase, uitați-vă așa la mine, uite, văd un can așa drept în fața mea și mă duc așa, mă dau cu capul, uitați-vă.